pe canalul Foxy. Foxy. Ați văzut partea 1 când am votat. Acum asta e partea 2 și astăzi o să fim atât de deștepți și să vă arăt toate secretele din Brookhaven. Așa că mi-a ceva timp, așa că dați like și subscribe că la mine e noapte și nu e la fel ca în Brookhaven să fie ziua și noapte. Da, la mine e noapte și eu nu mă culc la această oră pentru că trebuie să fac acest videoclip, să stau o grămadă de timp ca să fac multe de astea. Dar dați și voi un like și un subscribe. Haideți să mergem să vă arăt primul secret din Brookhaven. Prima dată trebuie să mergeți aici, în apa aceasta. E totul normal. Și haideți să mergem pe aici. Deci, o luați pe aici. Pe canalul Foxy. O luați pe aici. Uite unde este ăsta. Săriți în piscină și mergeți jos de tot. Și o să fie un ăsta. Trebuie să luăm repede lanterna. Pentru că aici nu poți să vezi pentru că e întuneric. Vezi? Și nu te întorci înapoi pe acolo. Uite, vedeți? Mergeți tot în față. Și haideți să vă arăt. Mergi pe aici și să deschide undă ăsta. Uite, poți să iei și pe aici. Știi cum trebuie să mergeți aici? Vă arăt eu cum. Uite, unde e ăsta? Mergeți în spatele această casă și vă apropiați de un perete și așa puteți să intrați fără să mergeți în piscină. Haideți să vedem și altceva. Aici. Trageți de această lanternă și ați intrat în altă cameră. What? În cameră secretă, în altă cameră secretă, în fine. Și acum să vedeți cum ieșiți. Apăsați pe ăsta așa, pe butonul acesta. Stai un pic că eu aveam lanterna în mână. Spuneți-mi voi că nu seamănă cu Foxy. Pentru că mă cheamă Foxy. Și după aia mergeți înapoi în gaura asta. Și nu vă teleportează înapoi la piscină.